Injecția intramusculară este o tehnică de administrare a medicamentelor în care substanța este introdusă direct în țesutul muscular. Prin injecție intramusculară se administrează vaccinuri, antibiotice, hormoni și alte medicamente. Locurile de elecție pentru injecție intramusculară sunt deltoidul, adică partea superioară a brațului, vastus lateralis, adică partea laterală a coapsei, ventrogluteal, zona gluteală și dorsogluteal, adică fesa superioară. Alegerea locului depinde de vârsta pacientului, mărimea mușchiului și volumul de medicament care trebuie să fie administrat. De ce se administrează medicamentele în mușchi? Mușchiul are o vascularizație bogată, deci medicamentul se absorbe mult mai repede decât subcutanat, dar cumva mai lent și mai constant decât intravenos. Tehnica de executare a injecției intramusculare necesită cunoașterea reperelor anatomice pentru a evita lezarea nervilor și a vaselor de sânge. În acest clip o să avem o demonstrație a executării injecției intramusculare în mușchiul deltoid. Mușchiul deltoid este folosit mai ales pentru vaccinuri și volume mici de soluție. Cum identificăm locul potrivit pentru injectare? Se palpează acromiomul, adică preeminența osoasă de pe scapulă, se coboară 2 degete sub acromiom și acolo începe zona sigmoidă, adică exact în mijlocul triunghiului deltoidian, aproximativ unde începe nivelul liniei axilare. Tehnica propriu-zisă de injecție intramusculară. Poziționăm pacientul înșezut cu brațul relaxat și ușor flectat în cot sau în picioare cu brațul pe lângă corp. Palpăm și marcăm zona sigură, sub acromiom, în grosimea deltoidului, așa cum am menționat mai devreme și cum am identificat locul potrivit de injectare. Dezinfectăm locul prin mișcări circulare din centru spre exterior, întindem ușor pielea cu mâna non-dominantă și introducem acul rapid într-un unghi de 90 de grade în grosimea mușchiului. În mod normal, acum ar trebui să urmeze aspirarea, dar ghidurile actuale spun că nu este neapărat necesar ca la vaccinurile din deltoid să mai aspirăm, deoarece nu există vase mari în zonă, așa că rămâne la latitudinea asistentului medical. Se injectează lent soluția, se retrage acul rapid și se aruncă imediat în containerul pentru obiecte tăitoare și înțepătoare și se aplică un plasture pe locul puncției. Ce este important atunci când execuți o injecție intramusculară, alegerea acului și al locului. Nu folosi un act prea scurt sau prea lung, pentru că este foarte important ca acul să fie de dimensiune potrivită. Alege locul în funcție de vârstă, greutate, masă musculară și tipul de substanță. E necesar să introduci acul ferm și hotărât, pentru că ezitările dor mai tare decât puncția fermă. Dacă pacientul este tensionat, roagă-l să relaxeze mușchiul și atunci când ai intrat în mușchi, trebuie să injectezi lent substanța, cam 1 ml pe 10 secunde, pentru că asta implică mai puțină durere și o absorbție mai bună.